Stați, domne, lăsați-ne să plecăm, nici nu v-ați legitimat. Nu, dumneavoastră nu v-ați legitimat. Porniți, domnul șofer. Hai. Ce distanță socială, domnule? Hai, porniți autocarul. Porniți autocarul, că nu e posibil așa. Porniți autocarul, nu s-a legitimat. Nu știu cine sunteți dumneavoastră, nu v-ați prezentat. Dom'le, că n-aveți uniformă, hai, porniți. N-aveți uniformă, n-aveți legitimație. Dom'le, lăsați-mă să plec. Hai. A venit echipajul, hai. Așa. Și care? Ce doriți? Ce doriți de la noi? Suntem în autocar, nici în autocar nu ne lăsați. Eu sunt angajat aici și eu trebuie să respect. Eu n-am nicio chestie. Cam ce doriți de la noi? Al meu? Pentru ce? Pentru tulburarea ordinii și liniștii publice. Dar ce am făcut? Nu, domne, cine-i domnul? Cine-i domnul că a venit aici? Cine-i domnul? Noi ne-am urcat în autocar. Cine e domnul și de ce abuzați dumneavoastră de uniformă? Ce ordine am? Lăsați-ne să plecăm că stăm aici în autocar. Stăm aici în autocar cât e nevoie. Nu există așa ceva. Nu există așa ceva. Ori ne lăsați să plecăm, nu există așa ceva. Au venit acești doi oameni, nu s-au prezentat, nu se legitimează în continuare, au dat mâna cu PSD-ul. Așa. Cine-i domnul? Că nu, cine sunteți? Dumneavoastră cine sunteți? Dumneavoastră cine sunteți și domnul să se legitimeze? Nu, să se legitimeze. Cine sunteți? Cine sunteți? Nu, cine sunteți? Cine sunteți dumneavoastră și cine-i domnul? Poliția locală, cum vă numiți? Cum vă numiți? Chiriță Cătălin. Și domnul cine e? De ce s-a pus în fața autocarului nostru și nu ne-a lăsat să plecăm? Am făcut o poză în față la Ștefan cel Mare și am zis că aici este dictatura lui Buzatu. Ce tulburare a liniștii publice? Dacă nu ne lăsați să plecăm, stăm aici. Le-am strâns și plecăm. Care e problema? Dar vreți scandal așa? Nici o legitimare. Vreți să ne amendați? Pentru ce să ne legitimați? Nu ne legitimăm. Ați dorit să nu dăm drumul la muzică, n-am dat drumul la muzică. Dom'le, lăsați-ne să plecăm, că ne așteaptă oamenii la Iași. Ne țineți aici prizonieri. Bun, știți foarte bine că ne urmăriți. Știți foarte bine. Trimiteți-mi amenda prin poștă. Ce vreți? Bun. Eu sunt George Simion. Notați-vă datele. Notați-vă datele, dar de ce ne țineți aici? Veniți aici ca să vă... 186 CNP 186 09 21 39 44 43. Simion George Nicolae, fiul lui Constantin și lui Gica. Știți foarte bine de ce ne-am urcat în autocar, trebuia să ne lăsați să trecem. La Focșani, pe 21 septembrie 86, după cum zice CNP-ul. Da. Cine-i domnul? Cine-i domnul? Cine-i domnul? Șeful de obiectiv care a dat mâna cu PSD-ul, că l-avem filmat. Cine este domnul? Și pe PSD-știi atâi dacă au dărât ca fraieri. PSD-știi care au venit să dea ordin de la domnul Buzatu. Îmi dați domiciliu, vă rog frumos. Domiciliu, strada Liviu Rebreanu, numărul 7. Bloc 51. Scara 2. Apartament 76. Sector 3. Bloc 51. Scara 2. Apartament 76. Da? Sector 3. București. Ce sancțiuni dați? Ce a făcut? Noi dăm sancțiuni, doamne. Cine v-a spus că dă sancțiuni? De așa a zis că... Nu, dânsul a zis că trebuie să... Incredibil. Să-mi dai, dar chiar n-am tulburat, domnule. Suntem în Vaslui. Stați puțin, stați așa. Suntem în Vaslui. Ne-au spus că nu avem voie să dăm drumul la boxe și am zis bine, ne urcăm în autocar și am zis asta e mafia lui Buzatu. Și imediat acel domn care a plecat acum, s-a ascuns după PSD-știi de aici, din localitate, ăștia 3 PSD-ști care coordonează poliția locală, au venit de la începutul acțiunii, aceste, așa,
Ești PSD-ist? Nu ești PSD-ist? Toată lumea te știe de PSD-ist. Ăștia trei, ăștia coordonează poliția locală. Uite, despre asta e vorba. Despre asta e vorba. Și a plecat șeful ăsta de obiectiv. Păi da, am vrut să plecăm. Am vrut să plecăm. Așa, verificați-mă. Născut în Focșani. De ce ne-ați reținut? Dumneavoastră, v-am zis că plecăm cu autocarul, ați zis nu că mă amendați. Amendați-mă. M-am legitimat și sunt, am întrebat. Așa? Între ora 13 și ora 14. Așa? Nu aveți voie să tulburați ordinea și liniștea publică. Ordinea și liniștea publică. Nu avem voie să punem boxele și n-am pus Folosirea unei boxe. E o boxă portabilă. Boxe portabilă. Da, domne, am zis, Buzatul Mafia aici la Vaslui, ne amendați? Buzatul Mafia. Buzatul Mafia, m-ați verificat? Pot pleca? Ia uite, stau PSD-știi ăia și ați dat noroc. De ce ați dat noroc cu PSD-știi? Ăia de acolo. Ăia sunt PSD-ști. Aici, că vă avem filmat. Sunteți șef de obiectiv, nici nu v-ați legitimat. Cum n-am treabă cine sunteți? Dumneavoastră dați indicații aici la toți. Dumneavoastră a zis că nu pot pleca spre Iași, că trebuie să mă sancționați. Pentru ce să mă sancționați? Și PSD-știi stau în spate și dau ordine. Cu asta o să rămâneți, băi, cu râsul, atât. Râdeți că atâta puteți. Hai, rog toți colegii să urce în autocar. Haideți toți în autocar. Vă rog. De ce nu v-ați legitimat dumneavoastră și de ce faceți abuzuri? Nu este cazul? Nu este cazul? Păi poate sunteți un tâlhar care s-a pus în fața autocarului meu. Păi eu m-am legitimat, le-am dat datele colegilor, v-ați pus în fața autocarului. Da, domnul, cine-i securistul? Puteați să ne lăsați să plecăm. Să vă fie frică. Dați-mi și mie boxa, urcați toți în autocar, dați-mi boxa aici. Da. Da. Nu acum, te rog. Nu acum, te rog. Hai, dați-mi, puneți-mi box aici. Deci n-apucați să dăm drumul la muzică, că au și de... Nu facem, domnul meu, niciun protest. Ne-am dus să-i ducem flori lui Ștefan cel Mare. Voiam să plecăm, dar acel domn care nu se legitimează, fix acel domn, s-a pus în fața autocarului nostru, că am zis de Buzatu. Am zis de Dumitru Buzatu, șeful PSD-ului de aici. Urcă în autocar, te rog, sus. Bun, ca să știți despre ce e vorba, ca să știți despre ce e vorba și de ce sunt legitimat, trebuia să ajungem la Iași acum, dar acel domn care nu se legitimează s-a pus în fața autocarului că am încălcat liniștea publică, că am zis de Dumitru Buzatu. Acolo sunt 3 PSD-ști care filmează în spate, 3 PSD-ști cu care domnul a dat noroc și ascultă ordinele lui. Acum suntem reținuți în propriul autocar, în Vaslui, trebuia să fim la Iași. E prea de tot, e prea pe față. Da, eu sunt George Simion. Doamne ajută! Noi trebuia să plecăm, am înțeles, nu avem voie să dăm drumul la muzică, am zis, nu suntem lăsați aici la Vaslui să facem nimic. Este trist. Este trist. Este trist. Hai, verificați-ne și dați-ne drumul să plecăm. Dați-mi ce amenzi vreți voi, că nu o să mai dureze mult dictatura asta a lui Buzatu. Și lumea vede. Păi da. Dați-ne drumul, că o să stăm aici 5 zile dacă e nevoie.
Da? Deci, Pot pleca? Domnul Simeon, v-am Așa. spus că veți fi sancționat Așa. conform legii 61 pentru tulburarea ordinii și liniștii publice în municipiul Vaslui între ora 13 și 14. Sunteți de acord să stați să vă întocmesc proces verbal sau vi-l trimit prin poștă? Trimiteți-mi-l prin poștă că e un abuz oricum. Drum bun. Amendă pentru tulburarea liniștii publice între 13 și 14. Haideți în autocar. Am văzut ce poate. Cine spune că dumneavoastră spuneți că am tulburat liniște? Dar cine s-a Ați simțit filmat sau ați văzut că am făcut ceva? Cine s-a simțit tulburat? Domnule, am făcut o poză la Agitația la stat. comanda lor, cei de la PSD care strigă hai PSD-ul. Asta e agitația și că șeful dumneavoastră dă mâna cu Poza ei. noastră nu poate să stea Nu lumea din în casă. poză, bine... Păi, e prima dată când vorbește prin Lăsați că stație. aveți o jumătate de oră când vorbiți. Nu, nu. Prin stație? Eram plecați de mult. Prin stație. Haideți în autocar, vă rog. Mai mult de atâta, Da, rușine. Sau dacă sunteți satisfăcut. Îmi trimiteți prin poștă, aștept scrisoarea de la dumneavoastră, o să vă dau în judecată și pe dumneavoastră personal și pe acel domn pe care l-avem filmat că dădea mâna cu PSD-știi la ordinul. Haideți sus, hai sus. Da. Nu. Ce-am pățit aici e la comanda directă a lui Dumitru Buzatu și a poliției locale. Vaslui, nu vă lăsați, steagul sus, luptați în continuare. Da. Am încercat foarte mult astăzi să nu se întâmple nimic. Ne-am dat jos din autocar, am pus boxele, a venit la 10 minute poliția locală să ne zică că că a primit o sesizare că am dat drumul la muzică. Noi nu dădusem drumul la muzică. Am zis, da, nicio problemă. Spuneți-ne ce putem face și ce nu putem face. Putem da drumul la muzică? Nu. Bine, în regulă. Ne-am strâns boxele. Am zis la acest microfon, nu suntem lăsați să desfășurăm manifestarea noastră electorală. Ne urcăm în autocar și plecăm. Am vrut să ne urcăm în autocar, să plecăm și să nu mai fie și astăzi probleme. Și am fost opriți de un domn care nu s-a legitimat, care înainte pare securist. Înainte dăduse mâna cu 3 membri notorii de aici, din Vaslui, a PSD-ului, care au venit foarte sfidători la noi. Și mi-au zis că voi fi sancționat pentru tulburarea liniștii publice între orele 13 și 14. Nu e voie să spui că Buzatu este un dictator aici în Vaslui și toate partidele sunt înțelese între ele. Asta este treaba în Vaslui, așa pățim județ de județ. Încercăm din răsputeri să nu iscăm scandalul, respectăm ce ne zic ei. Am vrut să ne urcăm în autocar, ne așteaptă oamenii la Iași. Avem mai multe localități în care oprim și la ora 7 vom fi în Iași, în Palatul Culturii. Asta nu e o formă prin care o campanie electorală cinstită, curată se poate desfășura. În felul ăsta noi nu ne putem promova mesajul. Este incredibil ce se întâmplă în județele țării. Vom merge din județ în județ în continuare până pe 19 septembrie, iar pe 19 septembrie vom fi în Piața Victoriei din București. Fac un apel la toți românii să fie alături de noi. Fiți alături de noi pentru că nu este libertate și democrație ce trăim noi în România. De asta câștigă PSD-ul, pentru că nu-i deranjează nimeni. Este timpul să-i deranjăm. PSD, PNL, ALDE, PMP, Pro-România, toate aceste partide, aceeași mizerie. Nu mai votați niciun partid parlamentar. Vă salut din Vasluiu aflat sub dictatură și sub ocupație.